A mers în turnee mai mult decât a stat pe acasă, a colindat zeci de țări și a cunoscut milioane de români care locuiesc afară, în afara granițelor. A văzut fiecare localitate din România cu siguranță și publicul i-a mulțumit pe parcursul a 10 de ani de carieră pentru că a oferit ce a avut mai bun artistic. Astăzi e în direct cu noi pentru că e o bucată din minunatul Maramureș care trebuie să fie peste tot în țară. Maestrul Gheorghe Turda se alătură nouă la Observator. Bună ziua, domnule Turda! Vă mulțumesc tare mult pentru prezență, pentru că sunteți în direct cu noi. Bună ziua tuturor telespectatorilor noastre și îndrăgiți realizatori, pentru că eu totdeauna am colaborat foarte bine și foarte cald cu toți realizatorii noastre. Vorbesc cald sufletește. Pentru că totdeauna am dăruit publicului larg tot ce am avut mai bun din sufletul meu, cântecul drag al meu din Maramureș, de la Săpânța și nu numai din toată țara, pentru toată lumea, atât ca român, cât în străinătate. Că de asta am și vrut să ne întâlnim, domnule Turda, din nefericire, n-am putut să ne întâlnim în studio, dar este bine și așa. Ce ați făcut în ultima perioadă, ultimele luni, pentru artiști, nu au fost tumultoase, cum ar fi trebuit, de fapt, să se întâmple, cu concerte, cu ieșiri, cu public și așa mai departe? Din martie, de când a început pandemia, am fost foarte cu minte, foarte restrictiv cu viața mea și nu numai atât, dar și foarte atent cu cei din jur. Pentru că am o familie foarte bine pusă la punct, sănătoasă, sunt atât de fericit că am două fete frumoase, doi tineri și trei nepoți. Și totodată am avut foarte mari... Mulțumesc la fel, vă doresc. Totodată am avut foarte mare grijă și de mine, dar și de ei. Pentru că ei sunt viitorul nostru. Știu că lucrați la un proiect acum, v-ați gândit poate chiar în perioada aceasta cu oameni care sunt artiști și care sunt confirmați prin faptul că au făcut studii și gândiți un proiect mai vast despre asta. Spuneți-ne dumneavoastră mai mult. Sunt două proiecte, unul foarte personal pentru că lucrez la cartea mea despre viața lui Gheorghe Turda și toată tot ce am adunat într-o carieră de 55 de ani, într-o carieră foarte invidiată, pot să spun, de mulți colegi de vreaslă, și am ce spune, adevărat am ce spune, cartea care se va numi La margine de țară, o lume de ris. Și se va vorbi foarte mult despre originea mea, de satul meu natal, de Săpânța mea dragă, de cimitirul vesel de Săpânța, și un al doilea subtitlu al cărții se va numi cam așa: În cimitir la Săpânța, moartea și-o pierdut sămânța. Acolo o să fie o lucrare. Da, da, este citat care mi-a aparține și pentru că va fi o lucrare de doctorat, pentru că o lucrare de doctorat nu se realizează, să zicem așa, între 20-30 de ani. Ce poți să acumulezi la 25-30 de ani tu ca artist, nu numai ca artist, ca valoare propriu-zisă? Da. Ce poți să... O lucrare de doctorat vă părerebe între 50-70 de ani. Domnule Turda, da. Apropo de marginea de lume, pentru că spun, marginea de țară, nu marginea de lume, îmi cer scuze, marginea de țară, evident că se referă la Maramureș. Nu vie dor acum de Maramureș, nu vie dor să faceți un drum până acolo, să stați la casa părintească din Săpânța? De curând a fost sora mea de la Săpânța, chemând-o special pentru un eveniment foarte important și bine că mi-ați găsit această idee. Când Gheorghe Turda, împreună cu sora mea, a donat o părticică din muzeul de la Săpânța, cimitirul Vesel, crucea tatălui meu, tatălui nostru, tatăl meu, care din vari motive, n-am să vă spun de ce, nu a mai avut loc din nou pe mormântul lui la Săpânța. Atunci, ca să nu fie așa o animozitate între neamuri, am donat crucea tatălui nostru muzeului satului din București, Dimitrie Gusti. Și am pus-o la un mare loc de cinste, chiar lângă Biserica Maramureșană din Dragul Mirei, un simbol al muzeului, și acolo este definitiv o donație care a intrat deja în patrimoniul național al culturii românești, crucea tatălui meu. Ceea ce este senzațional. Maramureșul e aici în București de 10 ani de zile pentru că dumneavoastră ați venit și ați adus cultura din Maramureș. Și numai dumneavoastră, pentru că sunt o grămadă de artiști inepuizabili și în acest moment în Maramureș, care, bineînțeles, promovează această zonă. Merită poate și mai mult Maramureșul decât are acum. Promovează și foarte sunt de întrebare. Cum o promovează? Important este să o promoveze frumos, da, domnule Turda, frumos, neapărat. Da.
Eu vorbesc la modul frumos și vorba aceea logică, să zic așa, al promovării. Că mulți se apelează la, hai să zicem, o muzică din asta mai comercială, mai muzică mai de efect din asta imediat. Nu. O muzică adevărată, maramureșană, trebuie să o imprinde pe vremea când toate atestatele care erau în vremea aceea, făcând și eu parte în toate comisiile până în 89 și după 89 până prin 2010, atestatele liberelor profesioniști. Pentru că astăzi nu se mai realizează acest lucru prin Ministerul Culturii și numai și prin guvern, iar pentru că am deschis discuția despre acest aspect, vreau să vă spun un lucru. Am gândit un proiect împreună cu alți specialiști în materie de muzică, folclorism, muzică ușoară, populară, impresia mai departe, se va numi legea revenirii, legea atestatelor a tuturor artiștilor de toate genurile de muzică, ușoară, populară, etnopop și așa departe, și chiar actori, și chiar prezentatori de evenimente și nume, și chiar impresari. Adică oameni iată care să aibă un atestat, să aibă o pregătire profesională, în așa fel încât să le valideze cumva ceea ce fac. E un lucru foarte bun, domnule Turda. În toată lumea asta mare, în toată lumea și occidentală, peste tot, nu-ți dă voie să participe la un eveniment fără atestat de liber profesionist sau atestat de profesionist. Să fii școlit, despre asta e vorba. Mi-e dor și mie, le dor și telespectatorilor să vă vadă și pe dumneavoastră și pe ceilalți interpreți de folclor. Vă mulțumesc că v-ați făcut timp. Să aveți o săptămână frumoasă în continuare și să ne auzim și să ne revedem cât mai curând cu muzica din Maramureș aici. Mulțumim, toate bune, iar acum știți. Mulțumesc frumos, Bogdan, îți mulțumesc tare mult pentru această studieză care mi-ai făcut-o la mine acasă în Maramureș, din Maramureș la Săpânța, de la Săpânța aici la mine, în București. Mulțumim frumos. Am putut colabora atât de frumos în aceste clipi. Cu drag, mulțumim. Mergem către știri.